Du-te, du-te și jucați. Ține aparatul drept. Invers, Cristina. Cum adică invers? Poziție normală. Plătește cu 90 de grade. Da, mă duc te bat. Auzi aici, după bahar. Dar și la cred că trebuie să zâmbească la o poză. Ca aia. Și de unde s-a auzit? M-am prins de unde. Se aude chiar de aici. Nu e. Da, dă-ți la jos din cap, Sebastian. De ce îmi place? Dar mie îmi place pălăriuța asta. Pălăriuța? Ia uitați, am descoperit ceva. Ce-ai uitat? O pălărie pe roți. Nu-mi trebuie neapărat. Da, știu unde e Irina. E chiar aici. Aici e, aici. Hai, mișcă celălalt. Mișcă celălalt zăpălate și caută. Eu te bau. Mișcă trupul ăla slăbănăm și caută. Vezi că dă și 100 de lei, Cristina. Haide, mama, că e târziu. Așa e, și eu vreau să zic, Sebastian. Hai. Ales că vă întâlniți mâine, da?